Bună seara, urmăriți politică cu Natalia Morari. Cumva ne-am obișnuit că statul ne fură la orice pas și aproape zilnic. Avem scheme peste scheme și băieți șmecheri aproape în orice domeniu. Drumuri, construcții, sistemul bancar, achiziții publice, sistemul bancar, orice alt domeniu. Aici putem prezenta o listă întreagă. Ce să facă cetățenii și unde să-și caute dreptate atâta timp cât nu avem parte de organe de drept cu adevărat independente? Astăzi vorbim cu invitații mei care încearcă ceva să facă și să lupte cu schemele care există așa cum pot ei. Eu salut în studio pe Victor Chirond, activist civic, mare specialist în funcționarea primăriei și a CMC. Îmi pare că primăria deja se teme când pășesc pragul acestea, da? Unii dintre lucrătorii acestea, sunt convinsă. Marin Ciobanu, director al Zonei Economice Libere Bălți. Nu prea înțeleg cum încă mai rămâneți în această funcție, domnule Marin, după toate declarațiile pe care le-ați făcut în ultima perioadă. E o mare întrebare. Dumitru Alaib a fost șef al Secretariatului Consiliului Economic pe lângă prim-ministru al Republicii Moldova, probabil de ce e și fost șef, pentru că prea mult vorbește și luptă cu scheme. Și Sergiu Tofilat, expert economic și în energetică, despre care lumea știe. În primul rând, ne-ați făcut să cunoaștem despre marea schemă din sistemul energetic, compania Energo Capital. Mulțumită dumneavoastră, a devenit atât de cunoscută pentru orice bătrână din această țară. Haideți să începem să vorbim despre economia schemelor. E o exagerare de spus că economia moldovenească în mare parte este bazată pe tot felul de scheme, schemuliță, în diferite domenii. Important e să ai acces la resursă administrativă, un om cunoscut acolo, nu contează, pe linie de partid, pe linie de rudenie, un tender, condițiile din start cunoscute, cum acest tender va fi organizat și ți este garantată viața frumoasă și așa în orice domeniu. Domnule Laiba. Absolut de acord, poate doar aș comenta puțin la introducerea noastră. Nu cred că acești băieți sunt într-atât de șmecheri. Șmecher asta e un compliment. Șmecher asta când nu se vede cu ochiul liber ceea ce se face. Noi suntem patru oameni care nu avem practic deloc acces la informația într-adevăr importantă, într-adevăr interesantă. Ea este sub șapte lacăt și așa mai departe. Ceea ce fac ei se vede cu ochiul liber. Deci dați să nu le facem complimente că sunt șmecheri. Sunt niște incompetenți care pur și simplu fură de acolo, de unde e posibil, bazându-se pe faptul că niciodată nu vor fi pedepsiți. Asta e umila mea opinie. Asta e unica pe ce mizează ei, pe termene de prescripție, pe faptul că până s-o afla deja nu o să mai fie trași la răspundere și așa mai departe. Așa cum cu spălarea miliardelor prin sistemul bancar moldovenesc, că atunci când informațiile au devenit publice, deja nu mai era depășit termenul de prescripție. Da. Și judecătorii care au participat în această schemă nu mai puteau fi trași la răspundere. Și așa. Dar, mă rog, referindu-mă la întrebarea noastră, da, este destul de corect să spunem, să afirmăm că economia, nu economia, hai să spunem administrația Republicii Moldova, cu tot ce înseamnă ea, cu instituții, ministerii, agenții, întreprinderi de stat, primării și tot mai jos și mai jos, da, acolo nu cred că e exagerare, spunem că este bazat pe scheme. Sunt oameni care fură din hrișca de la copii de la casele de copii, sunt oameni care au fluxuri financiare canalizate prin băncile lor la instituții întregi, la ministerie și așa mai departe. Deci fiecare la nivelul lui are anumite scheme și toți sunt într-un fel interconectați. Până la urmă se ajunge la vârful piramidei, la o persoană sau la un grup de persoane care tot asta fie beneficiază direct, fie acoperă prin inacțiune, prin subordonare politică, dacă vreți. Domnul Ciobanu, dar ce cred străini? Dumneavoastră mai mult aveți de a face cu investitorii străini. Ce cred ei despre economia noastră care e bazată în mare parte pe scheme? Pentru că ne-ați adus mai multe dovezi cum inclusiv investitorii străini vin în Moldova și se ciocnesc cu reguli obișnuite când trebuie să știi în care cabinet să intri, câți bani să duci, la cine să te adresezi, cum să rezolvi problema. Ce ei cred despre asta? Știți, nu tot timpul, deci investitorii străini sau nu cred că majoritatea investitorii străini vin cu pungă la demnitarea noastră de stat. Din contră, deci în cazul când sunt careva tendere trucate, în cazul când sunt careva nereguli, evident ei apelează în primul și în primul rând unde? La misiune diplomatice.
Eu mă duc aminte chiar un caz deci care... nu la organe de drept, la misiuni diplomatice. Nu prea o încredere în organe de drept, corect? Adevărat. Deci eu mi-aduc aminte bine, dacă nu greșesc, acum anul 2012 sau anul 2013, când trebuia să fie reconstruit centrul chirurgical în Republica Moldova. 50% din finanțare, deci trebuia să fie cu suportul Uniunii Europene, adică fonduri europene, 50% din bugetul țării. Și mi-aduc aminte acum bine, deci n-am să dau nume, să nu aduc prejudiciu companiei, fiindcă știți că noi sunt unii care merg în instanță de judecată, din cereri pe relabil, de chemare judecată. Și au fost oferte pentru acest, reconstrucția acestui centru chirurgical, 14 milioane și 12 milioane. Cea mai bună ofertă era 12 milioane, a doua cea mai bună ofertă era 14 milioane. Deci trebuia să ocupe companii de construcții internaționale. Ei au făcut acest tender, era un secretar de guvern, deci era președinte acestei comisii. Și ce să vă spun, companie care a fost descalificată, care era pe primul loc, deci a fost descalificată fiindcă a pus în ofertă, a pus valabilitatea ofertei 30 de zile, dacă nu greșesc, sau 60 de zile. A pus valabilitatea ofertei 60 de zile. Ei, ăștia au spus că pe voi vă descalificăm, fiindcă următorul concurent dă valabilitatea ofertei 90 de zile. Pentru că următorul trebuie să câștige tenderul. Dați bine seama, deci vorbim de oferta cea mai bună, 12 milioane și a doua cea mai bună, milioane lei sau? Milioane euro. Euro. A doua 14 milioane. Evident, ăștia au venit și au spus, fraților, la noi în Europa există un formular și la urmă pur și simplu stă valabilitatea ofertei 60 de zile, e ceva standard, adică nu ca numai pentru oferta asta. Dacă doriți, noi vă dăm valabilitatea ofertei și pe ani de zile. Nu, deja este târziu, nu puteți să faceți modificări, gata, sunteți descalificați. Și a câștigat companie, nu e greu de văzut, a câștigat companie suma cu 14 milioane. Ei și spuneau că pe acolo, pe coridoarele, cele au văzut că au venit bătrânii turci și au avut careva negocieri la guvern. Păi vă dați bine seama, deci să descalifici... Compania Suma, companie străină, despre care se cunoaște că are relație foarte bune cu actuala guvernare, cu fostele guvernări. Foste guvernări. Da. Și vă dați bine seama, pentru, deci, vorbim de o diferență de 2 milioane de euro, bani publici și bani europeni. Și asta un singur caz. Și atunci când, ca să răspund la întrebarea acum care mi-ați dat-o, ce cred europenii? Și atunci, evident, ce face participantul la tender când vede cum poate fi descalificat? Evident, el merge la misiune diplomatică, în primul rând, la el în țară. Deci a fost sensibilizat, deci ambasadorul nostru în Austria a fost sensibilizat și a fost atacat dur de oficialii europeni, adică din Austria. Mai mult ca atât, deși... Bine, dar să mă scuzați, ce poate să facă un ambasador? Fie cel străin acreditat aici în Chișinău sau fie ambasadorul nostru acreditat în țară străină? Ce pot face ambasadorii când e vorba de organe de drept, de reguli de joc, de deschiderea guvernării noastre către investitorii străini, de interesele băieților șmecheri? Păi, absolut, deci următoarea acțiune, ambasadorul nostru este conform cutumilor diplomatice și a făcut-o, de fapt, deci ambasadorul a avut ocazie să se întâlnească cu prim-ministru și l-a informat, fraților, uitați de ce nume ne facem noi în Europa. Și atunci când ai 10-15 cazuri de felul ăsta, atunci tu pierzi credibilitatea în fața partenerilor europeni. Deci, ei știind cum au fost descalificat aceste companii, că cineva a șmichirit, nu știu, acum nu bag mâna în foc cât au luat pentru diferența asta de 2 milioane. Și atunci când avem vreo 10-15 cazuri, că noi vorbim foarte mult că miliardul furat. Deci eu vreau să spun că... Sunt miliardul la fiecare colț. Eu vreau să miliardul vă zic că miliardul la fiecare miliarde, colț, dar, de fapt, miliarde, despre care noi nu vorbim. Eu vreau să vă zic că prejudiciul de imagine care s-a dus acestei țări este mult mai mare decât $1 miliard sau euro care s-a furat. Deci este poate de 10 de miliarde de euro, fiindcă acum ca să devii credibil în fața europenilor, eu nu știu ce trebuie să faci, numai nu cu acest... Și dacă ar fi acest unicul caz, iată cazul primăriei cu drumuri, cu drumurile. Astăzi a fost publicată o investigație pe anticorupție.media, compania Delta... 93, nu mai țin minte. Da. De fapt, altă companie urma să câștige. Eu aș începe un pic cu altceva. Deci atunci când, ce înseamnă o schemă, da, sau un furt din bani publici? Când se spune, este o structură, este guvernul, primărie, care are un buget disponibil, el deja l-are.
Și iată repartizarea acestui buget. Dar haideți să le aducem aminte cetățenilor că aceste bugete nu se formează din aer. Asta sunt banii pe care noi îi plătim ca impozite. ABC-ul economic. Asta tot e o problemă la noi în țară. Dar nu toți cunosc acest lucru. Păi, oamenii nu prea știu exact, dar bugetele se formează din ceea ce se acumulează de la oameni. Nu există, Margaret Thatcher spunea că nu există bani publici, banii statului. Există banii contribuabilului. Fiecare om plătește taxe, impozite, din asta se fac bugetele. Atunci când oamenii responsabili, tot felul de funcționari, fură din bugetul existent, asta e furt de gradul întâi. Asta e un furt, să zicem așa, acceptabil în toată lumea. Există așa o normă internațională, să zic așa, de așa numitul lotcat de 10%, care este acceptabil în toată lumea și care ajută mai bine la implementarea proiectelor. Dar el se face cu foarte mare atenție și nu mai mult de 10%, poate chiar mai puțin, pentru că oamenii știu că în caz că se descoperă aceste lucruri, nu o să-i ajute nimic. În Moldova noi deja de ceva timp avem alt model de scheme. Avem furtul de gradul 2, care înseamnă furtul banilor care încă nu sunt. Furtul banilor care, iată ca în cazul municipiului Chișinău, când Berdu acordă un grant, un împrumut în valoare de 30 de milioane de euro, nu, să zicem 22 acolo, pentru că 9 milioane le pun ai noștri, 22 de milioane de euro și iată banii ăștia o să trebuiască de întors înapoi. Iată, acești bani se fură. Sau când în avans, într-un fel. Exact. Sau când banii care încă nu sunt, dar o să trebuiască de întors tot din contul nostru. Bine, compania va primi banii ăștia din credit, dar noi contribuabili vom întoarce departe, așa cum s-a întâmplat cu furtul sau bancar. Sau când se creează așa numite, eu le spun, instituții lipitori, care în mod nejustificat sau cu o justificare nebazată pe nimic, acumulează tot felul de fonduri și le gestionează incorrect. Și noi nu știm, iată, tot felul de organizații, modelul ăsta energetic. Când este o companie care primește tot felul de mediatizează, da, aceste tranzacții și pentru asta și e un procent mai mare decât, iată așa, o să avem de grabă în municipiul Chișinău parcări cu plată și iată primăria municipiului a semnat acest contract cu o companie austriacă, da, sau ungurească, îmi pare că, în care 90% din tot ce se va acumula din parcările în municipiul Chișinău o să rămână la această companie și municipalitatea o să aibă doar 10%. De ce? Nimeni nu știe. Cum a fost făcut acest contract? Iarăși nimeni nu știe. Dar am înțeles că au fost întrebări și față de această evident, companie. N-a fost de ce și-ați arătat că n-a fost întrebări apar atunci când iată apar astfel de situații. Cea mai bună metodă de a face scheme este lipsa de informație. Deci atunci când tu nu oferi nicio informație, lumea nu apar întrebări. Foarte puțin de al de jurnaliști sau iată noi de ăștia care nu avem ce face și ne ocupăm cu investigații, încercăm să găsim, să solicităm, scriem petiții, batem la ușă și solicităm aproape cu desâlă să ni se dea această informație. De obicei ea pur și simplu nu se publică, nu se face publică și oamenii într-un fel spun, ei, mă rog. Domnule Chiron, Victor, probabil ar fi mai corect să trecem la pertu, pentru că ne cunoaștem bine în viață. Tu ai solicitat, nu doar tu, dar cei semnatari ai petiției de săptămâna trecută, ați solicitat publicarea documentelor privind reabilitarea celor trei drumuri. Exact. Negruță, Ștefan cel Mare, Alexandrie. Care e situația la moment? Am depus această petiție, e vorba despre câți bani aduceți? Am solicitat 30 de milioane de euro, din care se repară aceste trei străzi, dintre care 22 de milioane în forma asta de credit, iar 9 milioane sub formă de investiții deci alocați de municipalitate, sub formă de lucrări făcute de structurile municipale. Acum, absolut nimic nu este informat. Deci nici proiectul, nici cum o să arate aceste străzi, nici lucrările care o să fie făcute. Termenii sunt aproape depășiți. Asta bun, asta e altceva. Asta ține de managementul proiectului. Mm. Și asta e o problemă. Dar să zicem că noi ne interesează ca să vedem dacă ceea ce se prevede ce e pentru ce s-au dat bani, corespunde cu realitățile din care se întâmplă în stradă și dacă nu cumva cineva face lucrări necalitative, face nu conform proiectului sau proiectul în genere e făcut aiure. Pentru asta trebuie să avem acces la aceste date. Iată, ele nu sunt.
Și asta este o explicație pentru absolut toate domeniile. Adică, deși transportul public... Dar ce v-ați explicat? Ați solicitat aceste informații? În răspunsul care l-am primit, am mai primit încă o dată un leak-bias despre cât de important este acest proiect pentru orașul nostru și cum el, de, cum el s-a... Deci o informație fără sens, da, despre pe două pagini, despre că totul este bine și poate noi vom publica acest proiect, dar când încă nu se știe nimic. Deci, răspunsul a fost cumva zeflemitor, așa, luat peste picioare, că voi nu înțelegeți nici asta oricum, ca și cum recent jurnaliștii au solicitat informații despre numele persoanelor care au candidat la funcție de director al companiei de stat Moltelecom și lor li s-a comunicat că acesta este o încălcare a dreptului la acces la date personale sau la acces la date personale. Dar, să mă scuzați, dar ce au candidații care vor să ocupe o funcție publică plătită din banii noștri cu date personale, eu nu prea înțeleg. Nu trebuia de publicat numărul buletinului. Nu, noi ne așteptăm la prea multe. Domnul Tofilat, Sergiu, te ocupi deja de mult de sistemul energetic. Acolo avem scheme peste scheme. Ultimul caz, te rog să ne-l povestești, să aduci aminte oamenilor, că chiar dacă s-a știut despre această companie intermediară, din nou s-a semnat contractul prin intermediul ei. Nu, aici cred că noi putem face o emisiune separată ca să înțelegem clar subiectul ăsta. Înainte de a explica situația cu tenderul, vreau să punctez două momente esențiale. Deci, nu știu dacă ați reușit azi să citiți interviul ambasadorului Marii Britanii. Eu am remarcat acolo o chestie care... Bun, el a spus mai multe reformele lucruri interesante. Reformele spus ambasadorul Marii Britanii. Eu la altceva m-a tras atenția, că noi suntem priviți ca o Republică bananieră, dar am fost comparați cu o țară africană. Bun, aici eu sunt perfect de acord, pentru că asta e atitudinea noastră, în primul rând a cetățenilor. Și el a punctat că noi, moldovenii, suntem o mare majoritate de ofiere, că noi vrem totul și deodată și să nu facem nimic. Deci noi vrem rezultate imediat și cu eforturi minime. Deci nu există. Noi trebuie să ne învățăm să depunem efort și să încercăm să gândim cu mai mulți pași înainte, să conteze reputația, nu să câștigi astăzi 1000 de euro măjind 10 persoane, dar mâine să nu poți ieși să stai ochii cu lumea. Și a doua chestie, dacă tot vorbim de scheme și de funcționari publici, deci mulți din funcționarii publici cu care am interacționat până acum percep funcția lor sau întreprinderea pe care o conduc ca o afacere proprie. Da, deci fiind acolo doi tineri, Chironda și Cutofila sau mai știu eu cine, ce mai vor și ăștia, că eu de aici mă hrănesc, bine, mersi, și dați-mi în pace și tot o să fie bine. Și de ce e... Și mai arată și o lege în conformitate, exact, cu care de ce tot e bine. Găsesc diferite și un raport, șmecherii mai și argumentări și scrisori tip, că nu aveți dreptul pentru că în articolul acela scrie asta, nu publicăm structura tarifului pentru că în lege nu e prevăzut și tot așa mai departe. Deci găsesc tot felul de lacune în lege pe care le folosesc, bine mersi, ca să-și acopere șmecheriile pe care le fac. Acum revenim la situația cu tenderul. Zilele trecute a fost publicat un articol de Newsmaker. Deci reporterul a contactat furnizorii din Ucraina și ei au confirmat că prețul oferit la licitație a fost mai mic decât cel care este în contract semnat cu Energo Capital. Deci, cum asta e posibil? Puteți să-mi explicați? Asta e posibil pentru că noi nu știm în genere dacă a fost sau nu efectuat acest tender organizat. Eu presupun că s-a făcut foarte simplu. Au venit ofertele din Ucraina, eu sper că au venit, noi nu cunoaștem încă. S-au deschis plicurile, s-a văzut prețul, după aia un telefon la Tiraspol, modificați, vă rog, cifra aia cu cifra aia și atât. Problema nu e în asta. Știți cum? Ne fapt că a fost așa. Domnul Ciobanu, la o conferință de presă recent, ați povestit despre cum ar fi fost organizat concursul, tenderul privind concesionarea aeroportului. Ceea ce v-a povestit un deputat. Problema, de fapt, ca să închei gândul, problema e cu totul alta, că achitând banii ăștia către Energo Capital, noi plătim și costurile de procesare și costul gazului. Și banii ăștia nu ajung la sursa de unde vine acest gaz, la Moldova Gaz. Deci banii ăștia ajung ori în conturi offshore, ori în bugetul Transnistriei, dar datoria se acumulează la Moldova Gaz. Și de fapt, dacă ne uităm deci pe noi parcursul vom plăti dublu, 2000... pe urmă. Da, exact. Deci din 2007 până în 2015,
36% din cheltuielile bugetului transnistrian erau acoperite din contul gazului care era vândut la tarife care nu acopereau costurile și toată datoria era, se aduna la Moldova Gaz. Deci noi subvenționăm regimul separatist la noi în țară cu contribuția Guvernului Republicii Moldova și cu acceptul Gazpromului. Cum se poate Moldova Gaz este utilizată ca o firmă de a legaliza această datorie. Cum se poate de luptat cu asemenea scheme? Eu înțeleg că organele de drept ar trebui să se autosesizeze de fiecare dată, după fiecare articol, după fiecare declarație publică, dar nu se întâmplă acest lucru. Numai după postările pe Facebook se autosesizează în ultimul timp. Aici parțial îi dau dreptate, o să ce spun parțial, ce și ține de Republica Banieră, știți expresia asta, și e jalnic, știți, când știi că reprezintă un popor și poporul nostru este tratat ca Republica Banieră. Fiind la Berlin, deci am avut ocazie la a doua parte a lunii martie să mă văd cu mai mulți deputați de la diferite fracțiuni, secretari de la ministeri, chiar apărării, deci și eu zis, Marin, la voi nu-i țară, mai ales după hotărârea care au dat-o Curtea Constituțională, deci la voi sunteți o țară bananieră, dar fapt mai rău, că voi nici banane nu aveți. Evident că deja, deci dacă vorbești și ambasadorul Marii Britanii, de ce eu spun că nu sunt de acord cu Sergiu, că moldovenii vor azi tot și sau peste noapte să devenim bogați? Știți, eu în 2008 am avut ocazia să absolvesc un program în Parlamentul Germaniei și erau băieți din Georgia. Și când s-au pornit la ei reformele, deci bunei părinții lor spuneau că eu l-am întrebat pe un coleg, Iracle, cum la voi s-a dezvoltat, că ați avut niște performanțe excepționale. Spune în timp scurt. Da, în timp scurt. Și spune că, Marin, știi, nou tot ne spunea, și taic meu, și bunielul meu spuneau, nu, că noi abia suntem la începutul democrației, nouă ne trebuie vreo 50 de ani, și nu poți un copac să-l iei dintr-o localitate, dintr-o regiune, să-l aduci aici, și nu, nu o să facă să aș fi nimic. Ce vreau să spun cu asta? Deci, de ce spun că parțial sunt de acord cu Sergiu? Da, noi vrem acum schimbare și dacă va fi voință politică, deci asta la noi acum e problema cea mai mare, trebuie să fie voință politică și dacă este voință politică, noi putem lucrurile să schimbăm în 4 ani. Deci dacă noi la zona economică liberă am reușit acum să atragem 80 plus încă 60 de milioane, deci 140 de milioane în 6 ani și acum o să fie create încă 7.000 de locuri de muncă, noi să avem 10.000 de locuri de muncă directe, deci asta sunt încă 25.000 de locuri de muncă indirecte, deci trebuie să avem, să ne concentrăm, să avem 10 corporații gen Drexel, Myers, Gebauer și noi să avem încăsări la bugetul de stat de ordine 100 de milioane de euro. Nu trebuie să îmblăm cerșând, având bani, dar asta ce înseamnă? Trebuie să avem un parlament care să fie considerat de popor legitim. Ori parlamentul este, nu este considerat legitim. Și una când noi poate... Și economia să nu funcționeze în regim manual. Când ceva se întâmplă cu un investitor, de exemplu, absolut, au probleme cu fiscul, premierul intervine prin telefon. Parlamentul, guvernul trebuie să aibă credibilitate. Deci cum vreți noi cum vor ei să lucreze când deputați, nu știu cum se zice, doamna a fost și la dumneavoastră la Interpol, doamna Bondarencu, când deputatul spune concret, au fost și mi-au propus bani, deci nu este la nivel de speculație, nu este la nivel de, nu știu, de schimb de opinie, zvonuri, deci doamna deputat spune concret, mi s-a propus bani și a fost verticale. La Cinea și a fost de câteva ori citată. Eu una nu înțeleg, deci noi avem practic un an jumate, deci la finele acestui an avem 2 ani de când au fost alegeri parlamentare. Eu nu înțeleg, noi să avem, dacă guvernarea aceasta s-a sperpitul încă 2 ani și jumătate, noi să avem 4 ani ratați în general, fiindcă nu este încredere în această guvernare. Dacă doar 4. Dacă doar 4. Să fie deja 29. Aici nu ne întrerupem. Vă rog să rețineți ideea pe care ați vrut să o expunem. Să revenim în câteva clipi, rămâneți cu noi. Continuăm să vorbim despre scheme. Am revenit în studio. Vorbim despre scheme moldovenești. Vreau să vă întreb, cum în general apar scheme și unde ele apar? Și unde ele nu pot apărea niciodată în Republica Moldova. Deci care este definiția ta? Aici schemele există, aici schemele nu pot fi, pentru că? Deci, ok, opinia mea, schemele apar acolo unde există oameni suficient de dispuși să le facă, care își creează procedurile suficient de imperfecte ca să le ocolească, știind procedura, știind care e partea slabă a ei, atunci liber birocratic prin iat, cum tot felul de studii de fezabilitate și una alta, unde se adaugă
hârțoagă peste hârțoagă peste hârțoagă și respectiv știind că pedeapsa pentru asta n-o să urmeze. Și în condiții de maximă intransparență, orice schemă de fraudare până la urma banului public este posibilă doar atunci când nu există transparența asupra subiectului sau în domeniu dat, când nu există presă interesată cât de mică ca să reflecte problemele date. Dar eu n-aș fi de acord. În ultimii câțiva ani am putea spune că nu ducem lipsă presii independente. Da, bineînțeles, nu este vorba de televiziuni cu acoperire națională, dar totuși avem proiecte de investigat. RISE, Anticorupție, Ziarul de Gardă. Mai sunt emisiuni la care aceste investigații sunt dezbătute și știri la care sunt prezentate aceste subiecte. Dar totuși lipsa de transparență totuși este un element foarte, foarte important. Nu este unic, cum am spus. E mult mai confortabil să furi în liniște și în întuneric decât când despre asta e gălăgie peste tot. Asta mai temperează, asta mai ridică sprânceana unuia sau altuia. Ei devin mai puțin mai creativi, mai ocolesc și așa mai departe. Deci eu, de exemplu, sunt convins că în momentul în care nu știi cine e compania asta, nu ai acces la informația care trebuie să fie publică prin lege, care trebuie să fie de interes public, atunci e mult mai simplu. Noi nu ne imaginăm ce se întâmpla în anii 90, de exemplu, în țara asta, când nu exista nimic. Deci nu exista nici interesul populației atât de mare. Totuși, acum oamenii, iată, spuneți de RISE, de diferite investigații, acum oamenii sunt mult mai receptivi la chestiile astea. Noi, de fapt, 8 ani în urmă, nu prea știam ce se întâmplă în jurul CMC-ului cu toate tenderele, pentru că și atunci erau organizate diferite tendere. Oamenii se trezesc, dar asta e proces. Acum au apărut câțiva activiști care profesioniști se ocupă de această tematică și câțiva consilieri municipali care cumva au fost propulsați inclusiv de către societatea civilă și lumea deja începe să mai afle. Deci, de exemplu, o investigație de la, hai mai spunem o dată cuvântul RISE, o investigație RISE distruge tot holdingul ăsta pe o săptămână întreagă, că deci face mult mai mare furtună decât 90% din toată piața media care nu spune nimic decât minciuni. Deci asta e un impact mare pentru un asemenea... Da, dar atâta timp cât după aceasta nu urmează investigații sau urmează investigații și acestea sunt pe urmă clasate pentru că nu există motiv. Iată, aici apare doar element după transparență. Care? Primul rând trebuie să existe centru de decizie, deci la nivel administrativ, primar sau consilier sau mai nu știu ce, deci factorul care ia decizii la... Aici mă refer în primul rând la achizițiile publice. Așa. Și a doilea, trebuie să existe acea acoperire legală, că persoana care semnează acel contract fraudulos știe cu siguranță că va duce plicul sau geanta sau borsetca, nu știu ce, unde trebuie și nu o să fie pedepsit, atras la răspundere, deci lipsă de responsabilitate. Deci acestea sunt două elemente cheie. Chiar ieri discutam aveam o discuție neformală la IPRE pe subiectul offshore-urilor și tranzacțiilor cu zonele offshore. Deci evident că aici lipsa transparenței și necunoașterea beneficiarilor finali, necunoașterea provenienței capitalului este utilizată pentru a acoperi urmele cine totuși stă în spatele unor sau anumitor tranzacții. Da? Și deci aici iarăși este vorba de voință politică de a schimba sau de a limita, de a taxa dur aceste tranzacții pentru a demotiva schemele offshore, să spunem așa. Dar aici referitor la voință politică. Problema eu aș formula altfel, pe cine noi alegem în funcții. Deci aici chiar aș separa subiectul în două... Știți că noi în funcție nu prea alegem pe nimeni, noi alegem pe cei din Parlament care pe urmă îi numesc pe restul funcției. Păi asta, ei se alege de noi. Deci cetățeanul nu interpretează, nu înțelege cum, care este rolul acestor persoane. Deci acești oameni sunt haideți să spun, angajați de noi și plătiți din banii noștri pentru a rezolva problemele cu care ne confruntăm noi și noi considerăm că ei sunt cei mai buni. Dar înainte de a pune votul pe buletin, de a aplica ștampila, noi trebuie să știm de cine sunt persoanele cele, ce au realizat ei în viața lor, au sau nu antecedente, au vrut mâna în banul public sau nu. Deci atunci când ajung persoane șantajabile și corupte, ei pot fi ulterior șantajați ca să iei una sau altă decizie
în favoarea cuiva. Și deci asta este problema, noi nu cultivăm cultura politică cetățenilor. Oamenii destul de integri, cunoscuți, față de care aveam mai puține întrebări, după care în funcție cheie ajung cu totul alte persoane despre care dumneavoastră știați ceva despre, nu știu, Balitski sau Filip înainte ca ei să fie numiți în funcție. Eu mă refer la prima funcție a domnului Filip, încă de la minister. Știați ceva despre aceste persoane? Nu prea, dar noi am fost destul de pasivi după aprilie, după 7 aprilie. Le-am garantat un credit destul de mare și se simțeau confortabil deja la etapa când ei încep aderaia, atunci noi trebuie să acționăm, să intervenim cu proteste, cu petiții, cu... deci, public awareness. Ne-am trezit prea târziu, aș spune eu. Ne-am trezit atunci când majoritatea partidelor care astăzi se află la guvernare au monopolizat întreg sistemul, au mass media, au bani, au resurse administrative. I-a întrebat pe Marin Ciobanu. E ușor acum de construit un partid când n-ai resurse administrative, când n-ai mass media care ți aparține? E ușor? Nu este deloc ușor, dar dacă stăm toți în pasivi și nu luăm... Deci noi putem să vorbim foarte mult, dar trebuie să facem niște acțiuni, chiar cu șanse minime. Văzând sondajele, da, cu care sunt cotate acum partidele care se află la guvernare și ei cumulativ iau împreună câte procente? 6%, da? Deci, cu toate resursele lor. Cu toate resursele, vedeți, deci înseamnă că este loc. Trebuie mai multă implicare și una să stăm să comentăm pe Facebook. Vom găsi, eu cred că, soluții. Deci sunt oameni care sunt mai bine, care arată acum mai bine în sondaje, același Andrei Năstase, Maia Sandu. Deci trebuie să punem umărul acolo unde vedem că putem să aducem plus valoare. Deci eu, de exemplu, nu zic că noi să inversionăm acum în prezidențiale sau în parlamentare. Trebuie văzut cum o să fie, care să fie efectul de pe urma acțiunilor noastre. Și în cazul că noi vedem că putem să aducem o plus valoare ori la un candidat, ori la altul, o să o facem. De ce nu? Haideți să continuăm să aducem plus valoare acolo unde noi putem să facem chiar asta, să continuăm să vorbim despre scheme. În timpul pauzei ne-am adus aminte de acel tender privind concesionarea aeroportului și ați adus mai multe detalii. Puteți să ne aduceți aminte cum exact a fost organizat acel tender despre care de fiecare dată ne se vorbește că au fost respectate toate regulile de joc, că totul a fost făcut în strictă conformitate cu legea și niciun prim-ministru n-are de răspuns, niciun ministru n-are de răspuns aici pentru că totul s-a făcut. Toți raportau. Așa cum trebuie. A existat o comisie, a fost un studiu de fizibilitate, ne-a spus. Natalia, eu n-am să bag mâna în foc, dar eu am să spun cum trebuie să organizez, de exemplu, un tender, având experiența în spate modest pe care o am cu companiile pe care le am ca rezidente, da? Și sunt deja peste 40 la număr, de grab cred că vor fi 50 la număr. De obicei, când are loc un proiect investițional de ordinul 20 de milioane, 30 de milioane, durează o astfel de decizie uneori până la 2 ani. Deci, în cazul aeroportului era vorba de ce vreau să zic cu 250 asta? De milioane, da? Îmi pare că investiția a fost. Da, cam așa. Deci eu am adus exemplu la nivel de 20 de milioane. Vorbim de Dirk Salmaier, da, un an și jumate s-au uitat, au analizat. Dacă vorbim de compania Sumitomo, 2 ani am discutat cu această companie. Deci 2013, 4-6 noiembrie, când am mers prima dată la Invis, și că acum abia ei au luat o decizie. Ce vreau să zic cu asta? Nu vine nimeni dintr-o dată să ne vadă pe noi cât de frumoși suntem și zice, da, fraților, noi investim 50 de milioane. În primul rând, ei, dacă au careva bugete, deci evident că ei analizați 2, 3, 4 oportunități, văd unde este cel mai bine să investești. Fac niște studii de cu adevărat de fezabilitate, văd dacă proiectul este fezabil. Și eu, deci mă rog... Cam cât durează un studiu de fezabilitate? Bine, independent de complicare. Iată, în cazul aeroportului, era vorba de cel mai mare aeroport. Dar nu este... Studiul de fezabilitate poate fi elaborat și 2 ani. Vorbim de perioada de anunțare a tenderului, de petrecerea lui. Deci studiul de fezabilitate poate fi făcut în dependență, în funcție de complexitatea lui, poate fi făcut și în jumătate de an și un an. Eu vorbesc aici de după ce faci caietul de sarcini și anunți tenderul, trebuie să ai la dispoziție cel puțin un an de zile, fiindcă bordurile, companiile mari, asta era, eu am format întrebarea deputatului care eram în deplasare, zic, băi, dar nu ți se pare că nu e o dreptate? Deci să anunți un tender pe o perioadă de o lună sau două, în perioada de vară, când toată conducerea bordurilor companiilor se află undeva în vacanță, deci nici nu se află pe loc.
faci și solicitări atunci când nu este nimeni, nu poate să vină nimeni în Republica Moldova. Și el îmi zice, știi... Era vorba de luna iulie-august. Iulie-august. 2013. Da, și el îmi spune, vrei eu să te descurajez. Eu n-am verificat această informație, dar se poate de verificat, probabil că a fost comunicarea asta la nivel de guvern. Și îmi spune, de să te descurajez. Deci, solicitări de oferte au fost trimise chiar și cu, pe adrese greșite, ca să nu avem nici măcar oferte. Tot e o schemă. De a organiza un tender așa, în așa fel încât va câștiga acela care trebuie. Elementar. Dacă faci un tender de așa un volum mare de investiții, păi trebuie să aștepți, să ai măcar real, nu că ai făcut, am făcut solicitare de ofertă. Ei, și ce dacă ai făcut solicitare de ofertă? Să ai 3-4 competitori care real vin, prezintă, cum văd ei, eu așa văd un tender. Domnul Ceban, de-aia spuneți, cine dintre societate civilă, partidele, altcineva, cine în momentul acela când se făceau lucrurile astea a încercat să bată alarma și să scoată la suprafață? Pelerie a fost. Păi, eu vă spun într-o măsură asta după deja după ce. Păi de ce? Și eu vă zic de ce. La noi când vin politicieni în campanie, îi spun așa, noi să vă dăm salarii de 500 de euro, o să vă aducem 1 miliard de euro investiții. Și eu cred că societatea civilă trebuie să fie mai activă și atunci când noi putem să ridicăm acum arhivele, video, unii fac promisiune acești politicieni și când spune și Sergiu, când vine un cutăriesc, un politician... Marian Lupu a promis câte 1 miliard de euro investiții în fiecare an. Și noi avem... În 2014 a câștigat așa alegerile. Natalia, eu da. Dacă poate un pic să revin la... Noi trebuie să înțelegem de ce asta se întâmplă. Lucrurile stau așa încât noi din 20 de ani evoluăm, da? De rău, de bine am evoluat. Iată, aduceți-vă aminte cum arătau primele partide la noi în țară. Rândunica, da, oameni buni votați cu coșul, iată așa, foarte primitiv, foarte... Uitați-vă cum au evoluat în 20 de ani. S-au ajuns marketing, politic, chestii, experți, specialiști, străini. Din păcate, societatea civilă la noi și grupurile de presiune, grupurile de lobby, grupurile reprezentative la noi acum se află la nivelul anilor 90, cu Rândunica și cu Ibușor. Iată, noi 4-5 oameni suntem nevoiți să luptăm pe mai multe fronturi. Exact. Nu există grupurile de interes. Cum lucrează? Deci asta e un element important și indispensabil într-o democrație. Grupurile de interes. Profesorii, medicii, sindicate, automobiliștii, pietonii, tot felul. Dacă tu aveți niște interese în comun, voi, indiferent în ce mod, interacționați cu guvernarea, fie locală, fie centrală. Noi, la rețeaua civică urbană, am stabilit că băieții spuneau, noi adunat 15-20 de persoane care se ocupă pe diferit. Hai să facem ceva împreună. Și strategia noastră a fost, nu, hai fiecare să ne căutăm de treabă, dar noi ne ținem unii de alții. Pentru că unul se ocupă de animale, altul se ocupă de construcții legale, celălalt se ocupă de pietoni și spații publice, al treilea se ocupă și nu putem să ne încurcăm. Iată, până o să avem noi, o să creștem la o etapă, încă 5-10 ani, nu știu, când o să avem grupuri de presiune și reprezentativitate, grupuri care o să reprezinte interesele anumitor oameni. Uitați-vă ce avem noi acum, dar eu țin minte, până anii 90 erau grevele profesorale, mai existau, erau vii sindicatele. Unde sindicatele profesorilor acum? Stau undeva și vă toacă bani pe pauză de cafea și eu știu ce vrei să spun, dar nu vreau să vorbesc despre el. Unde sunt sindicatele lucrătorilor din Ministerul de Interne? Unde sunt sindicatele și grupurile de interes a soldaților și din Armata Națională? Unde sunt cei din, nu știu, din industrie, din diferite... Acești oameni trebuie să-și facă lobby, acești oameni trebuie să lupte pentru interesele lor, să vadă care este situația în domeniu. Iată, eu de ce am întrebat despre situația cu aeroportul? Pentru că până atunci nimeni, dar absolut nimeni nu și-a pus întrebarea, băi, dar ce se întâmplă cu acel aeroport? Dar știți că în ultimii, îmi pare că de când a fost adoptată această Open Sky, când s-a deschis, da, și a început să vină cursele, deci companiile străine în Moldova, aeroportul a început să perceapă o taxă de 9 euro de pasager, care s-a acumulat într-un fond, despre care nimeni practic nu știa, și s-a acumulat acolo milioane bune. Și când s-a ajuns la străinarea aeroportului, s-a descoperit că cele milioane, nu știu unde, nu știu ce, s-au dus, s-au făcut, nu știu ce. Eu eram în temă în perioada aceea și am auzit din discuție, eu nu m-am ocupat de problema asta. Noi ne-am trezit că cineva ne-a luat o bucată mare de proprietate publică, dar nu vrem să recunoaștem că până atunci nu ne pasă absolut deloc de ce se întâmplă cu ea acolo. Fiți siguri că acum, exact așa, mai există încă
zone, sunt locuri de care, la care nu a ajuns mâna caracatiței și peste care tot așa o să ne trezim la un moment dat că of, ne s-a luat, apărați-vă oameni buni dreptul, iar fix așa cum în Chișinău. Și aceste caracatiți public care nu este valorificat o să fie furat sau pus mâna pe cineva. Exact, și aceste caracatiți ajunge la cele mai joase niveluri. Iată cum să lupți cu aceste zbori în avion, în avionul nostru Air Moldova, iai un sandwich și citești unde este produs acest sandwich. O romașcă, nu știu care, serele, nu știu de care. Cum a ajuns această companie să producă, de exemplu, sandwich-uri pentru avioanele noastre? Nu se știe. Eu vorbesc despre banii publici. Asta tot sunt banii publici. Asta tot sunt banii publici. Deci, și așa la fiecare capitol. Așa la fiecare capitol. Despre gestionarea companiile de stat, da. Ajungi să afli că ce companie câștigă tender pentru a procura, nu știu, mese scaune pentru copii dintr-o grădiniță. Și așa la fiecare capitol, peste tot. Dacă te baci, eu mi-aduc aminte cum președintele Curții de Conturi, Serafim Urechean, spunea că, oameni buni, voi v-ați apucat de acest miliard, parcă nu s-a mai furat până la acest miliard. Dar vă dați seama câți bani se fură din achiziții publici fiecare an. Eu răsfoiesem un raport. Fiecare an, din achiziții publici. Câți bani din achiziții, câte companii de astea intermediare, pentru că nu este doar energetica. Noi vorbim de practic orice companie de stat, este greu de imaginat să nu există cel puțin o lipitoare de asta. Fie asta pentru pixuri, fie asta pentru benzin și așa mai departe, și așa mai departe. Deci noi miliardul ăsta, el e o metaforă, de fapt, după mine. Asta e doar ceea ce a pus capacul. Da, asta a fost o fraudă destul de, în rus spune așa, naglă, da? Pur și simplu, hop și noi. Dar, de fapt, ceea ce s-a întâmplat ceea ce se întâmplă chiar și acum este mult mai grav. Iată, fiecare lampă de asta, probabil un mic procent rămâne undeva în offshore pentru energie electrică. Eu aici vreau să menționez o chestie importantă. Iată, hai să zicem că se finisează raportul Kroll, avem toate persoanele, toate documentele, tot dosarul ca să întoarce miliardul. Bun. Haideți să privim situația cu Moldova Gaz. A fost făcut un raport de control, s-au depistat toate documentele, cum erau achiziționate, materiale la 3-4 prețuri, deci facturi, declarații vamale, invoice-uri, contracte, semnături, persoane concrete, documentele stau din martie 2012, deci 4 ani stau la procuratură. Da? Deci nu este nicio dorință, chiar având toată baza de probe. Și e vorba de care prejudicii? Ceea ce a controlat ANRE, 240 de milioane de lei. Și asta sunt bani care s-au dus în offshore, dar deci Moldova Gaz rămâne datoare la Gazprom. Da? Deci toți sunt banii consumatorilor, ai noștri. Dar cum cu aceasta se poate... Da, cum cu aceasta se poate de luptat atâta timp cât nu avem organe de drept independente? Marin. De jos, din ce? De jos? E așa cum investigație cu descoperirea schimbării? Nu pun, spate s-a început de sus, dar asta înseamnă numai decât trebuie să faci partid. Marin a început. A ales această cale. Păi, Natalia, de ce și până nu de mult, într-adevăr, vreau să zic că a fost cu succes. Deci strategia asta, cine și-a luat-o, să ne spere cu tancurile rusești, dar acum mai nou, deci feedback-ul la deputații germani, insist, iar spune și la oameni cu care m-am văzut, deci ei spun că de fapt acum există riscul cel mai mare că sistemul vostru sau sistemul de drept va da colaps, deci în general nu va mai funcționa, deci gata, deci ăsta este pericolul cel mai mare, deci pe de-o parte eu m-am și bucurat când au zis că pericolul cel mai mare nu este Dodon și cu USAD, pericolul cel mai mare că falimentarea statului de drept. Și aici, vrem, nu vrem, trebuie să ne întoarcem la ce, trebuie să fie voință politică, trebuie să aibă loc legi parlamentare, fiindcă eu nu înțeleg cum pot să guvernez, mai sunt înainte, dacă vor reuși, dar eu nu cred să reușească, cum poți să faci careva reforme, cum poți să miști lucruri înainte, când lumea nu te dorește, tot timpul ești în suspans. Ajungând la momentul, poți să faci lucruri bune, lumea nu are încredere, deci gradul de încredere și legitimitatea acestei guvernări este minus 97. Și chiar să faci lucruri bune, aduci poate niște apă, nu știu, faci lucruri bune, lumea nu te mai crede. Deci ei trebuie să aibă loc. Pentru că lumea crede că în spatele acestui pahar cu apă stă o companie intermediară, offshore, care precis are 10% din această apă. Iată, dreptul confirmat. Mare. Mie îmi scrie lumea, nu pot da 4 numele persoane, dar persoana știe.
Din aeroport scrie. Despre sandvișurile din avion. Proprietarul companiei este directorul actual de la aeroport. Ideea de așa sandvișuri a furat de la o persoană care a venit să propună serviciile lui. Și directorul de la aeroport a refuzat oferta. Dar iată că e venit de, știți, nivelul sandvișurilor. Uitați-vă, există scheme mari. Asta e o piramidă, da? Dar e o piramidă, să zic, invers. Schemele cele mari, grele, care țin de miliarde, milioane, încolo, încoace, avere, deci active mari. Și există tot mai mici și mai mici, deci până la, cum spunea, iată și Dumitru, cel care fură din numirea cașa în funcția persoanei X. Persoana mică. Numirea în funcție e un pic altceva. Eu vorbesc despre oameni care iată semnează că acești bani de aici se duc încoace. Ordonatorul de credit, da, primarul, nu știu, acolo, șeful de întreprindere, cineva, iată, de omul ăsta care e responsabil de a semna. Acum, noi, iată, spuneați că regimul de drept nostru va colapsa. Noi n-am construit acest stat. Noi l-am primit. Cineva a venit și a spus, ia că băieți, voi aveți un stat. Ia că asta e procuratura, ia că asta e parlamentul, ia că asta e guvernul. Neștiind cum să folosim acest mecanism, această bicicletă, noi încet, încet am stricat-o. Iar încet, încet acest mecanism de stat, el colapsează pe anumit, se începe de la chestii mai mici, dar până la urmă, iată, o să vedeți că de grabă o să fie capacul, dacă nu se înceapă procesul de recuperare a instituțiilor publice. Și asta poate fi făcut numai prin presiune de jos, deci cât mai multă lume, cel puțin noi așa facem acum și vedem în asta, dacă nu un rezultat, dar măcar o tendință pozitivă. Cât mai multe petiții, cât mai multe solicitări, cât mai multe presiuni, înscris, hârtia ieftină, scriem cât mai mult, îi împlem de hârtii, chiar dacă ei nu iau măsuri concrete față de aceste hârtii, oricum să știți că aceste hârtii rămân cel puțin pentru istorie. Și dacă peste vreo 5-10 ani va apărea la noi un DNA, oamenii când o să ridice aceste dosare și o să vadă, că uitați-vă. Lăsați termenii de prescripție. Important lumea să știe ce s-a întâmplat. Că știți, eu nu sunt adeptul că iată, hai să-l pedepsim, să-l închidem numai decât. Dar oamenii trebuie să înțeleagă că acolo unde sunt, deci unde sunt aceste breșe, aceste găuri, pe unde se scurge banul public. Pentru că întotdeauna când te duci la primărie, n-avem bani, vrem să facem asta, nu-s bani. Vrem să facem aceea, avem nevoie, bani n-avem. Dar banii sunt, pur și simplu, ei sunt așa, plutesc în aer și direcționați în anumite domenii. Lucruri. Și pentru servicii publice de calitate, iată pentru transport public în Chișinău, da, că ne ocupăm acum de asta. Aceeași curte de conturi de câteva ori la rând a stabilit că regia transport electric toacă în traiurea milioane de lei, niciun reacție, niciun fel de nimic. Până nu o să începem să-i presăm și să ne ducem la ei și să-i scoatem cu deasâla din cabinete. Vă închipuiți, contabila de la Regie Transport Electric calculează cu abacul. Da, masă în general de incapacitate de a gestiona aceste instituții publice, oamenii mai șmecheri, mai așa, care se folosesc de asta. Ei își construiesc iată tot felul de scheme pe aceste, cum spunea un mare renumit Ostap Bender la noi, eu nu calc legea, eu doar folosesc tot felul de lazeici, da, pe unde pot să îmi construiesc aceste schemuliți. Și este problema noastră că noi nu știm să-i punem, să-l închidem și să-i punem în bot când gata, de aici nu se poate de furat. Problema noastră, problema celor care sunt aleși de noi. Eu sunt de acord cu Victor. Presiunea de jos este importantă, dar e și mai importantă ca cei de sus să audă. Ei s-au dezvățat. Cum să facem așa ca cei de sus să ne audă? Vorbim după scurtă pauză de publicitate. Revenim cu tine. Rămâneți cu noi. Am revenit în studio, continuăm să discutăm despre schemele moldovenești care au atins cote cosmice. Am vorbit până la pauză cum să facem așa încât cei care ne guvernează să ne audă, dar haideți să trecem la acest subiect mai spre sfârșitul misiunii, înainte de asta să discutăm despre ceea ce am punctat în timpul pauzei. Mai este o modalitate de a ne fura
pe toți cetățenii Republicii Moldova prin numiri în funcție care se fac nu în baza profesionalismului, dar în baza loialității politice. Pentru că există funcții de care depinde fiecare dintre noi, dar acolo ajung oameni care n-ar trebui să ajungă niciodată. De exemplu, tineri de 23-5 de ani, fii sau rude actualilor guvernanți care la această vârstă devin șef de departamente și primea salarii peste 30.000 de lei. 30.000 de lei plus de urne, plus premii și așa mai departe. Nu este un caz inventat, ne aduce în minte, moldați. Deci noi avem, asta e o practică acceptată ca și normală, într-adevăr, avem o sumedenie de exemple în care până și, deci, nu știu, să spunem, activiști de partid, simpatizanți și așa mai departe, sunt angajați pe funcții la diferite instituții sau, la mine recent, ieri a fost așa o întâmplare că Poșta Moldovei mi-a căzut în atenție și am mai primit-o așa de la niște troleraj de lor, dar asta e un exemplu în care, deci te uiți la toate raioanele și e puțin probabil să nu găsești o persoană, un șef de oficiu raional care să nu lucreze în interesele Partidului Democrat, care sub care acum e cam tot guvernul, nu că sub care e Poșta sau... Deci asta e o practică și nu... Bine, asta e o practică care ține nu doar de PD, pur și simplu acum PD... Da, absolut. Deci asta e doar... Eu aș spune că aici există consens în rândurile tuturor partidelor de la guvernare. Consens, da. În 2009... În 2009-10, deci după acele lege, când a început să vină forțele democratice la guvernare, ședințe întregi, ore întregi, oamenii ăștia, fiecare partid la dânsul acolo, petreceau discutând schemele în care raion, pe care îl scoatem, în care îl punem, asta se numește repartizarea funcțiilor desconcentrate în raioane. Deci de la șeful arhivei Consiliului Raional până la șeful salvării, șeful, nu mai vorbesc de pădurari, de Moldsilva sau de alte instituții, deci absolut toți s-au repartizat conform asta. Asta era o remunerare naturală pentru serviciile oferite partidului. Știți cum, nu există o problemă când vine partidul și într-un fel... își angajează oamenii cu care au lucrat în campanie, deci dar atâta timp cât sunt competenți și profesioniști. Deci eu nu aș avea problemă că pe CRM, orice alt partid își angajează oamenii. Dacă acești oameni, într-adevăr, merită, sunt cei mai buni în domeniu și foc la ghete, vedem rezultate. Și responsabilitate dacă ăștia nu livrează rezultate. Asta e un furt în cazul în care există o persoană mai competentă decât omul care a fost numit în funcția dată, atunci banii ăștia pe care ăsta numit politic îi primește lunar, îți furați de la omul X, care ar fi câștigat un concurs deschis. Și asta e, cam aici putem explica, cam așa putem explica schema dată, dacă s-o calificăm ca și schemă. Sau dacă e să ne uităm la numărul birocraților și să ne aducem aminte de investigațiile ziarului de gardă, sunt funcții întregi care au fost inventate din 2009 încoace ca anumiți oameni să ocupe aceste funcții. Inclusiv unele ministere au fost suplinite cu mai mulți viceministri. Pentru ce? Dar cum noi nu avem niciun reprezentant acolo în ministerul și ala, ei doar le-au împărțit între dânsii și anumite ministeri aveau doar un viceministru sau mai făcut unul, sau mai făcut un șef de... Deci, crearea tot felul de instituții, care, de structuri, eu sunt sigur că nu vorbesc de repartizarea asta administrativă, că dacă mai unim raioanele și rămânem și primăriile, mai scoatem din aparatul ăsta administrativ pe care se cheltuie anual, luați legea bugetului public, e o lege foarte simplă, scrieți pe Google legea bugetului public 2016, iată toată lumea care interesează, și acolo o să vedeți în milioane lei, toată repartizarea, toate funcții, cât raion și cât mănâncă, cât costă școdile președinților de raioane, cât costă mașinile primarilor și așa mai departe. Bun, acolo unde trebuie, ele trebuie, dar s-ar putea de făcut o optimizare și în acest sens. Dar se poate nu în BMW-uri, de exemplu, ca în cazul Procuratorului General. De asta vorbim exact aparte. Înțelegeți, pentru fiecare domeniu există un grup de oameni care trebuie să monitorizeze acest domeniu. Oamenii care echipurile...
sau chipul, oamenii care sunt pricepuți în tema asta, da? Mie mi-a fost foarte greu să încep să înțeleg ce se întâmplă în Chișinău, pentru că eu am fost nevoit să mă duc să fac un master de administrare publică, să citesc foarte multe lucruri, să înțeleg cum toată asta este structurat, ca să încep să înțeleg unde e problemă și unde nu. Există oameni care specializați, sunt juriști, sunt oameni care știu cum trebuie să lucreze corect procuratura, sunt oameni care știu cum trebuie să lucreze corect justiția, sunt oameni care... Iată acești oameni, în ONG-uri, sub forma activiștilor simpli, ei trebuie să se uite, să monitorizeze și să vadă. Dar oare nu există aici o problemă? Pentru că iată în toată lupta asta noastră în municipiul Chișinău, noi nu avem un activist care să fie arhitect. Iată tagma arhitecților, nu participă la viața publică, ei stau frumușel acolo în biroul lor și așteaptă cumva ceva poate să schimba, deși niciunul nu este mulțumit de ceea ce se întâmplă în oraș, nici din punct de vedere profesional, nici din punct de vedere estetic, mă rog. Adică cât mai mulți oameni din cât mai multe domenii o să se implice în, exact în domeniul acela. Deci dacă te întâi odată afară de undeva, de exemplu, de la procuratură, tu știi foarte bine cum. Este un exemplu în acest sens, un blogger care, mă rog, el este controversat, dar el a fost plecat dintr-un sistem și după asta s-a ocupat sistematic să monitorizeze și să lovească în acel sistem, pentru că el știe cum este din interior el construit. Acolo pe unde mai bine, pe unde mai rău, dar cel puțin noi am aflat foarte multe lucruri interesante despre cum este construit acel sistem și despre oamenii care lucrează acolo. Exact așa trebuie să întâmple și în alte domenii. Dar noi când avem o masă mare de oameni care spune că, ei, că e bine și așa cum este, dar și eu să mă sfătesc, dacă să mă dea afară. Păi iată avem la Chișinău proiect, oameni care sunt impuși de primarul general să proiecteze tot felul de prostii în oraș și ei sunt timp, fiindcă sunt la vârsta de pensionare și o să-i dea afară. Și ce să-i reproșeze omului ăsta? Noi aveam oameni care lucrau în structuri de stat și au fost impuși să iasă nu la un singur meeting de susținere, da, ba a unui partid, ba a vectorului pro-european și așa mai departe. Și toată lumea era impusă, oricum ieșau. Cu toate că nimeni nu putea să-i oblige să iasă. Și cei ce le se spunea că puteți să vă pierdeți jobul este o prostie crasă, pentru că oamenii nu pot fi dați afară în bază la aceste lucruri. Oamenii la aceste nu se gândesc și la consecințele la toată chestia asta, pentru că e elementar. Cei care mai au forță și dorință și entuziasm să lupte, îi văd că nu au pentru cine lupta. Da? Deci am văzut, mi-a plăcut declarațiile lui Viorel Pahomen despre toată situația asta. Oamenii pleacă, da? Și pleacă oameni calitativi. Pentru că majoritatea care și rămâne acceptă condițiile în care trăim. Această situație va degrada, într-atât că vor rămâne un contingent absolut penibil de oameni care pur și simplu sunt derutați sau nu mai au niciun fel de alternativă și vor fi încălecați definitiv. Bine, iată voi, nu plecați deocamdată. Deocamdată? Ce vă ține, Marin? Probabil puteai ușor să pleci în Germania și nu o singură dată și să te angajezi într-o companie. Știi, Natale, în 2009, când m-au invitat nemții, fiindcă în comparație cu unii care au plătit sau cumva cineva a măsluit ca să nimerească la o funcție, fiindcă vedeam tot felul de troller care spune ce mai vrea și ciobanul ăsta că i-au dat o bucată de pâine și lui să hrănească și face și el gălăgie. Și în primul rând, pentru cei care nu știu, deci nemții m-au invitat, fiindcă după două eșecuri cu guvernul comunist, pe atunci era Dodon, au primit două ori refuz nemții și m-au adus mine în Germania. Și atunci mie mi spuneau colegii, bă, dar tu ești prost, tu ești nebun, tu lucrai în Germania și ai venit în Moldova. Și eu când spuneam că aveam salariu aproape de 3.000 de euro în Germania, zice, tu nu ești normal la cap să vii să lucrezi aici. Și inițial, dar recunosc, eu lucram, deci, ca să cunoaști cum funcționează zona liberă, el lucrează la autofinanțare. Deci eu am promutat bani de la nemți ca să, așa prevede legea 440, că perimetrul zonei trebuie să fie îngrădit. Și eu am promutat bani la nemți ca să construiesc gard pe acest teritoriu. Deci la un moment eu socot că și mulți poate nu înțeleg, că mă întreabă, mandatul tău se termină în 2019, tu ești sănătos la cap, stai din și îți transmit diferite mesaje, băi, ce mai vrei așa este, are serviciu bun, stă bine mersi acolo, investitori vin, e una dintre cele mai dinamice zone care se dezvoltă. Și mulți nu înțeleg, mă întreabă lumea serioasă, băi, se duc în politică cei care au luat... Ce tebe ne hotaie, da, care Marin. Au privatizat, care în spate au milioane. Tu, ție, ce nu-ți ajunge? Eu pur și simplu socot. În primul rând, eu mi-am făcut treabă. Dacă și o să plec, trebuie să plec atunci când lucruri merg foarte bine. La noi lucruri merg foarte bine. Am avut onoarea să conduc această zonă 6 ani. Eu socot că acum eu pot să aduc o plus valoare în alt domeniu. Deci, hai să recunoaștem. Care sunt așteptările? Deci eu, văzând cum se chinui Maia Sandu, da? Deci o fire, până la urmă e o femeie, nu? Și ea de una singură trebuie să lupte cu tot ce se întâmplă în țara asta. Tot și în primul rând politician. Da, că e o femeie, da, asta, nu-i, da. E politician. Nu,
e politician, bine, același Andrei Năstase. Deci de ce trebuie să lupte ei pentru noi? Deci noi trebuie să punem... Asta e corect. Exact. Au fost făcute mai multe... Noi parcă așteptăm ca la primărie Chirondă să ne facă lucru în energetică, Sergiu Tofilat, tu acolo la Belz, deci fiecare să ne facă treabă, dar noi să stăm liniștiți, maximum să comentăm pe Facebook. Eu nu vreau peste 10 ani când o să mă întreb copiii mei, dar cu ce te-ai ocupat atunci când era cel mai greu? Eu spun, tu știi, eu aduceam investiții în țară, eu cream locuri de muncă, dar mulți spun, da, eu ajut țară de aici unde mă aflu. Eu sunt ca să nu-i corect. Sau plecând undeva în misiune diplomatică, dar eu... asta e o scuză. Deci atunci când este greu, trebuie să te implici. Și nu contează care sunt. Eu înțeleg foarte mult și nu critic aici oameni care nu pot să implice, fiindcă este multă lume care ar dori să implice, ar dori să dea o mână de ajutor. În zadar tu spui că nu este motiv dacă, dacă mergi la meeting sau nu mergi la meeting, nu-l dă afară. Păi ei îți găsesc o mie de chițăbușă, cum să te dea afară? Marin, eu înțeleg, dar așa dacă de fiecare dată ne vom teme, putem în continuare să ne temem zeci de ani la rând. Atalia, deci omul și atunci omul înseamnă pune... că ne merităm soarta noastră dacă tot ne temem și ne temem. Pe unul poți să-l dea afară, dar dacă 2, 3, 4, 5, 10... Țineți minte, Poșta Moldovei, colectivul întreg a semnat o scrisoare prin care a cerut de la conducerea Poștei Moldovei să nu fie împuși să iasă la meeting. Cineva dintre ei a fost dat afară? Nu. Pentru că și-au somat riscul de a semna o scrisoare colectivă. Corect. Toți împreună. Atunci mai există contract. Asta e. De acord, eu mai degrabă aș face apel către cei care au posibilitatea, au situația financiară mult mai bună decât oamenii care au acasă, poate, doi copii, care pun în primul rând, omul când face o acțiune, el pune pe cântar. Da, el poate s-ar implica mai activ, poate ar ieși și el la dezbate, ar rupe cămașa de pe el. Dar știi că acasă are doi copii și mâine nu va avea de unde să dea mâncare la acești copii. De ce? Eu mai degrabă aș spune ăștia care au posibilitate, oamenii de afaceri, fiindcă toți se plâng, fiindcă la noi conduceri de obicei ce face, chiar când în situații dificile și noi vorbim aici care este situația în țară. Eu vreau să vă zic că eu vă aduc două cifre și eu le-am vociferat de multe ori și la guvern. Noi acum avem un trend de falimentare și pe făgașul economic. În 2 ani, din 2011 până în 2013, s-au închis 17.000 de locuri de muncă în industrie. Este 14%. Deci 14% de locuri de muncă în industrie s-au închis. Deci diferența, de fapt. Asta înseamnă că noi dacă continuăm trendul ăsta și nu se iau niște măsuri concrete și urgente, noi pur și simplu următorii 10 ani pur și simplu dăm faliment. Dacă în locul lor se deschid 14.000 de locuri de muncă, de exemplu, în domeniul IT, asta sunt alte locuri de muncă. Oamenii și care au pierdut locul cel de muncă nu o să angajeze. Nu se vor da. Locuri de muncă în IT sunt facilitate, nu se achită multe impozite la stat, deci și numi locuri de muncă din industrie subvenționează pe cele din agricultură dacă dorești. De ce? Dacă nu, și la noi care oamenii de afaceri care suferă cel mai mult, fiindcă la noi statul ce face? Există un deficit la bugetar, ce facem? Ridicăm, Dumitru știi poate mai bine că a avut onoarea să lucrezi la acest... Deci se ridică, se răutățește, adică se mărește povara asupra agenților economici. Iar agenții ăștia economici trebuie să vină cu o susținere, să vină cu un feedback în adresa guvernului, că nu mai putem așa să lucrăm. Fiindcă toți stau și vorbesc, uite, e greu, impozite, chestii, dar trebuie să fie în acțiune. Da. Majoritatea dintre ei acum stau pe valize. Caută cui să vândă afacerea și pur și simplu să plece din Republica Moldova. Din păcate, asta este acum cea mai preferată metodă de protest colectiv. Lumea aplică să migreze în Canada, Australia, Noua Zeelandă, oriunde. Poate cineva e și primul și eu e ca după dânsul am să ies și tot exact. Așa. Asta da, și... Eu doar cu un lucru n-aș fi de acord. Eu cred că anume oamenii care acum au un copil doi ar trebui să nu se gândească la ziua de azi și de mâine, dar ar trebui să se gândească peste 10 ani. Pentru că eu dacă aș avea un copil, eu tare n-aș vrea ca el să treacă prin aceeași, deci ca perioada asta să întindă, așa cum ne promit, așa cum ne arată scuza politicienii noștri de acum, da? Că asta nu, că trebuie să treacă o generație, două, trei, pe când noi vedem în țările vecine că asta se întâmplă în 2-3 ani. Corect. Deci anume persoanele care au un copil sau doi sau trei, care au familie, n-ar trebui să gândească cum o să hrănească copilul ăsta azi, mâine, pentru că asta e o gândire prea
iresponsabil dacă ai copil. Termin trebuie scurt. Să te gândești cum el, ce educație îl să primească, trebuie să te gândești în ce țară el o să... Dumitru, a spus scânare. Trebuie să te gândești în ce țară el o să trăiască 5-10 ani. Tu trebuie să nu vrei ca el să treacă prin exact aceeași injustiții și aceeași, nu știu, aceeași ierarhie, da, în care avansezi numai dacă te lingușești, dacă te vinzi, pentru că așa e la noi. Dumitru, noi avem rezerve bune. Deci, iată oamenii ăștia ar trebui în primul rând să-și dea seama, nu, eu, pur și simplu, ar trebui ei să-și dea seama că ceea ce fac ei nu neapărat e bine pentru, nici măcar pentru copiilor. Știți cum? Copiii, familiile, creditele, ipoteca și așa mai departe nu pot fi scuză pentru a trece de partea răului, pentru a se vinde și pentru a servi acest sistem în interesul sistemului și nu în interesul oamenilor. Pentru că dacă nu ești de acord cu aceste reguli, pur și simplu pleacă. Ești liber să pleci. Ești liber să pleci. Pentru că nu toți procurorii sunt corupți, nu toți judecătorii sunt corupți, nu toți funcționarii publici sunt corupți. Există unii dintre ei, chiar mulți, care au ales să rămână cinstiți, care au ales să lucreze, să colaboreze cu așa oameni ca, de exemplu, voi. Nu puteți să dați nume, dar mulți dintre ei colaborează cu voi, lucrează împreună asupra anumitor proiecte, idei, inițiative, petiții și așa mai departe, pentru că ei chiar speră că lucrând împreună noi am putea schimba lucrurile. De ce? De fiecare dată când se invocă această scuză că familie, pentru asta și facem, pentru asta și luptăm, că aceste familii se poate să trăiască aici în 5 ani normal, ca într-un stat normal, dar să, nu ne, lupta, dar să nu ne trezim prin Skype să facem legătură din diferite capitale ale lumii și să vedem noroc Maia, noroc Nastase, noroc cine acolo mai este. Construiți democrația, noi vom reveni peste 10 ani. Când mi foarte mult îmi place, doar ca să exemplific, foarte mult îmi place o istorie care e destul de răspândit în țările baltice, de la Estonia până la Lituania. Deci în anii 90, când se lupta pentru independență, părinți din diferite țări, din diferite orașe, deci ei lăsau copiii încuiați în casă, scriau numele copiilor în pașaport, cel mai mare primea instructajul, iată, dacă noi nu venim, vine cineva, arăți pașaportul și așa mai departe. Deci oamenii aceia, ca să lupte pentru țara lor, pentru viitorul la copiii ăștia, mergeau fiind conștienți că e posibil să nu se întoarcă. Deci, iată, asta e o gândire, într-adevăr, la viitorul copiilor noștri. Nu faptul că mai bine eu stau cu minte, de atât că acei 5.000 de lei din drum nu se iau. Eu cred că asta e puțin prea îngust gândit. Și iată, asta e diferența de alegere pe care fiecare din noi trebuie să o facă în fiecare zi, probabil. Eu să am copil, ca să răspund încă o dată, cred că aș fi de 3 ori mai enervat pe ceea ce se întâmplă. Și cred că n-aș fi învinuit prea mult. Nu toți au firea asta rebelă, din păcate, dar important că activismul ăsta civic și dorința de a implica, de a schimba lucrurile, inclusiv prin petiții, proteste și așa mai departe, îi motivează pe oamenii onești care sunt în sistem și încă mai au puteri să lupte, îi motivează să continue să facă lucruri bune. Cu ce vreau să fiu de acord cu Victor? Totuși lucrurile se schimbă, pentru că dacă vreo 10-15 ani în urmă tot ce nouă ne rămânea asta să ieșim în stradă și să strigăm jos, acum se vede că unii activiști, nu toți, da, bineînțeles că asta nu este răspândit și nu a devenit o practică populară, dar totuși apar oameni profesioniști în domeniile lor care au găsit instrumente prin care se poate de luptat cu sistemul, de făcut trolling, cum spunem noi mai nou, de făcut trolling. Iată, Victor, tu, apropo, lumea nu știe, ești unul dintre administratorii paginii Noplaha. Câte like-uri are? 12.000 de like-uri? Nu ai verificat. 12.000 de like-uri. Unul dintre cele mai populare pagini din ultimul timp. Și obțin răspunsul este pur și simplu surprinzător. Deci, noi avem pagini și cu 20 și cu 30.000, dar aici e... Haideți, în loc de concluzie, ce instrumente, nu că le propuneți oamenilor, dar cu ce instrumente voi vă folosiți pentru a lupta cu economia schemelor și această mentalitate a schemelor care există în Republica Moldova, voi personal, cu ce vă ocupați și ce le sfătuiți oamenilor să facă? Victor. Eu sfat întotdeauna, nu știu, cel puțin eu cum fac, ceva ce nu mă aranjează, eu încerc să înțeleg
ce se întâmplă, de ce asta se întâmplă și cum ar trebui să se întâmple în realitate. Trebuie să te informezi, trebuie să te duci, să citești, să găsești, slavă Domnului, este internet. Poți să vezi modele în toată lumea, poți să vezi cum se întâmplă în alte părți și poți să înțelegi ce ar trebui de schimbat. Asta în primul rând, ca să nu iasă că tu ești un strigă de ăsta care îmblă și strigă și face gălăgie, dar nu știi, nu propune soluții. După asta trebuie să vezi care sunt, unde sunt punctele sau problemele principale în domeniul de care tu te preocupi. Da? Dacă tu te ocupi de oraș, dacă te ocupi de un domeniu, o zonă de, mă rog, și să vezi cine mai gândește la fel ca tine, ca să extinzi această rețea. Azi e 1, mâine-s 2, pe mâine-s 5, și apoi 10, și apoi așa se formează, iată, un UNG în domeniu focusat pe treaba asta și se fac anumite acțiuni. Evident că, da, înțelegeți, dacă vrei tare să te ocupi de asta, găsești informații, cum să faci, unde să găsești, cum să te promovezi. Multă lume, e că eu nu știu să fac așa pe arca voi, nu știu să, n-am așa relații, iată, cu presa, cu asta. Nu-i nimic, ele apar cu timpul. Și cel mai important că apare o, să zic așa, te înveți să faci față la situație, la probleme este care apar. Nu începe a te lamenta și a te jălui la bucătărie, dar te gândești. Poți să fac asta, poți să scriu o plângere acolo, poți să raportez dincolo, poți să fac un apel public la oameni, la urma urmei, pentru că întotdeauna instrumentele sunt diferite, dar există instrumente legale cu care poți să faci față situației. Dumitru? Eu cred că noi trebuie, în primul rând, eu să fiu foarte de acord cu Victor, noi trebuie, în primul rând, să știm ce să cerem, să știm ce vrem. Da? Pentru că noi avem două opțiuni, da? Sau să strigăm despre chestii ambigue și neclare, sau să luăm o problemă și să o vrem rezolvată și să știm de la cine să o cerem și să insistăm până când ea într-adevăr nu este rezolvată. Și dacă dacă avem nevoie de ajutor, să cerem ajutor de la unii, de la alții, de la treilea, pentru că în momentul în care ești, iarăși în rus, adent poli nevoie, da? În momentul în care tu ai suportul la 3, 5, 10 oameni, deja și altfel se uită. Din păcate, într-adevăr, eu rămân convins că la moment guvernanții nu pot asculta oamenii. Deci, acum tactica e simplă. Lasă urle și o să... Noi avem... Înseamnă că oamenii trebuie să urle mai tare. Noi avem proteste mai mult sau mai puțin deja de peste un an, răspunsul ce? Deci, tactica e pur și simplu să aștept. Dar chiar și în aceste condiții, asta nu înseamnă că noi trebuie să ne resemnăm, pentru că resemnându-ne înseamnă că acceptăm această practică, ceea ce nu este corect. Sergio? Eu împart acțiunile pe termen scurt și pe termen lung. Deci pe termen scurt încercăm ca pompierii să intervenim pe subiecte care au loc, decurg acum, prin petiții, prin conferințe, prin acțiuni, judecăți și așa mai departe, în tentativa de a bloca sau de a îndrepta o acțiune anumită, așa cum ar trebui să decurgă, în beneficiu cetățenilor. Bun, acum mai lucrăm și cu câteva localități, sunt probleme locale și încercăm, tot ține de domeniul energeticii, și încercăm să educăm cetățenii să-și apere ei drepturile, să intervină, să studieze, să citească și să se implice. Dar pe termen lung, evident că trebuie să punem accentul pe dezvoltarea culturii acestea de a-ți cunoaște drepturile, de a-ți revendica drepturile, de a-ți cunoaște obligațiile, deci pur și simplu de a fi un cetățean, nu un simplu locuitor, așa cum spunea și domnul Boțan. Domnule Marin. Nu, eu, în primul rând, cred că oricum sunt rezultate și chiar dacă Dumitru spune că un an de zile s-au făcut proteste, deci presiunea a fost mare și eu cred că sunt și efecte. Deci vrem noi, nu vrem, dacă înainte, că așa sunt diplomați, deci când și-a mai permis careva diplomați, de exemplu, la Bruxelles sau în aceeași Germania unde am fost eu, ca să spui franc cu calificativi, oligarhi, bandiți, dând nume, deci ce vreau să spun cu asta? Avem, practic, misiuni diplomatice și vreau să vă zic că, fiind în Germania, eu am aflat multe lucruri care eu nu le cunoșteam, deci lumea este foarte informată și știu exact care și ce prezint în această țară micuță. Deci misiuni diplomatice sunt de partea noastră.
noastră, deci cancelarele europene, acum presiunea va fi foarte mare asupra guvernanților. Și eu nu știu, dacă ei nu se resemnează în al 12-lea ceas, eu cred că oricum, mai devreme sau mai târziu, nu poate fi tolerată o astfel de guvernare care nu este recunoscută în rândurile populației. Și mai devreme sau mai târziu, știți, au fost și dictatori și mai puternici, și Gaddafi, și aici în Ucraina ați văzut ce sistem. Până la urmă, până există o revoltă socială și o răbufnire. Deci aduci omul la cuțitul, la mughe de, nu știu, când se revoltă societatea, la disperare, și atunci nu mai rămâne nimic, nici de clădiri. Da, nu uitați că acolo sunt mulți băieți șmecheri care folosesc tot felul de scheme pentru a dezbina cei care încearcă să se unească și prin asta ei câștigă, deci, succin de tot, 3 secunde, 5. Cu analogii, fix așa cum ai angajat un șofer și el, pe urmă, spune că mașina asta e a mea și n-ai treabă. Deci ori îl alungi cu poliția, ori îl apuci de urechi și îl scoți. Da, altă alternativă nu-i. Marin, noi mai avem, mai avem cu tine o problemă de rezolvat. Amândoi am primit cerere prealabilă din partea ministrului transporturilor Iure Kerenciuc, care solicită ca eu să-ți ofer prin intermediul aceleiași emisiuni posibilitatea de a-ți cere scuze în public de la ministrul Kerenciuc. Eu sunt obligată să fac acest lucru, îți propun dacă dorești. E dreptul tău de a-ți cere scuze sau nu în public. Bun, ce ține de ați văzut că ce a fost componenta lui domnul Munteanu, ministru, deci acolo nu pot spune nimic. Aici este hotărârea Curții Supreme de Justiție. Eu nu pot acum să demonstrez toate legalitățile cele care au făcut Curtea Supreme de Justiție. Deci nu sunt de acord cu domnul Kerenciuc când spune că toți cei care se revoltă sau este împotriva acestei guvernări sau dorește alegeri anticipate că sunt criminali. Aici nu pot să-mi cer scuze. Da, el a spus la el pe Facebook și a zis că cine își dorește alegeri anticipate sunt niște criminali a poporului. El trebuie să ceară scuze. Deci el trebuie să ceară scuze. Pe subiectul care ține de Ungheni, aici îmi cer scuze, într-adevăr, deci este decizia Curții Supreme de Justiție și eu nu pot demonstra la moment că nu am dreptate. Și îmi cer scuze. Atât timp că justiția noastră e așa cum e. Așa cum e, da. Bine, sper că domnul Kerenciuc a urmărit emisiunea și sper și eu. Este satisfăcut cu acest lucru. Sper, apropo, așa cum și v-am propus, să vă văd pe amândoi în acest studio. Poate ar fi bine să dezbatem... Cu domnul Kerenciuc, da? Sau cu, vorbim de ministrul mediului? Cu domnul Durceac. Dar eu mă întâlnesc cu oricare dintre dumnealor, nu am probleme. Da, că atunci te-ai contrariat cu mai mulți dintre ei. Eu mulțumesc foarte mult. Eu promit că vom mai reveni la aceste subiecte. E nevoie de oameni noi, fețe noi și, în primul rând, de oameni cu inițiativă. Și voi sunteți oameni cu inițiativă. Mulțumesc foarte mult pentru acest lucru și vă mulțumesc că încă nu vă faceți bagajele. Noapte bună, ne vedem mâine la ora 21.